Dacă trăiești în ură, dacă trăiești în zbatere, viața își pierde farmecul, își pierde bucuria de a fi trăită. A fost mare luptă cu mine însumi, pentru că nu am știut, am confundat smerenia cu umilința, pentru că nu am considerat că și niciodată nu am acceptat umilința, dar smerenia este cu totul altceva. Până am reușit să mă confrunt cu anumite situații în care să discern, să am discernământul de a înțelege diferența dintre ele. Știți cât de mult costă o îmbrățișare? Deci, faptul că intri în închisoare și trebuie să te dezbraci de resentimente, să te poți apropia de un criminal, de un violator, de un pedofil, de un tâlhar, înseamnă foarte mult. Lucrătorilor din penitenciar le trebuie foarte mult curaj. Foarte mult curaj ca să faci acest lucru. Și făcând o analogie, să știți că trebuie mult curaj ca să te poți apropia de persoanele cu dezabilități, pentru că noi și persoanele din penitenciar și cei din detenție și cei care sunt cu dezabilități, indiferent de ce fel, sunt la marginea societății. De ce să nu spunem lucrurilor pe nume? Și odată ce am înțeles că Dumnezeu ne dă o șansă, fără ca să judecăm, fie că sunt în detenție, fie că sunt în detenție, în detenția și în libertatea unor probleme fizice sau psihice, înseamnă că trebuie să dăm o șansă. Iar ce înseamnă și ce e mai frumos decât să deschizi o ușă, dar o ușă cu iubire să fie deschisă. Într-o zi am realizat că eu nu depind de oameni și nu de ceea ce spun oamenii, ci de ceea ce spune Dumnezeu. Și a mai fost o întrebare, o mare cercetare din partea lui Dumnezeu, faptul că eu eram foarte atașată și depindeam de oameni, de ceea ce spun oamenii, de ceea ce fac oamenii, de ceea ce trebuie să fac eu să fiu agreată de oameni. În 2015 am primit eu botezul, în 2016 deja al doilea băiatul meu cel mijlociu s-a botezat și el. Acum erau gemenii, era soțul meu, era tatăl meu, era băiatul cel mare. Unde mai eram eu? Și atunci mi-am dorit să mă întorc înapoi în închisoare. Dragii mei, a fost o perioadă de relaș în care eu a trebuit să aud din nou: Dumnezeu te iubește.